La nivelul Uniunii Europene, sectorul construcțiilor este responsabil pentru 40% din consumul total de energie și tot atât din totalul emisiilor de dioxid de carbon și gaze cu efect de seră. Noi, la Miradex, construim case în sistem prefabricat din materiale sustenabile, cum ar fi lemnul, care are o amprentă negativă de carbon. Și astfel reușim să reducem impactul clădirii asupra mediului prin utilizarea unor astfel de materiale. De asemenea, construind case cu consum de energie aproape egal cu zero, reușim să reducem consumul necesar unei clădiri cu până la 85%. Mai multe detalii despre pe miradex.ro.